să fie și echipa numărul 5? Da. Ar putea, nu? Da. Aveai gluma aia cu că vine petrecerea, știi? Care este cel mai tare lucru acum că se duce pandemia? Petrecerea. Creșterea economică, că se deschid restaurantele. Da. Andrei, 18 ani, aici de față, petreceri, Andrei. Petreceri. Nu e petreceri, e night cu tz la final. Nights. Nights. Darius Filip și Denis Lazar vin aici să ne povestească bumți. Acum trebuie să fie o muzică din aia. Unde sunteți? Hai pe scenă. Let's get it started in hot! Așa. Woo! Hai să-i dăm jos. Salutare! Primești și un timer, oare? În așteptare aveai pierdut 30 de secunde. Da. Așa, salutare! Noi suntem Nights, soluția completă pentru distracție. Asociațiile studențești organizează o mulțime de evenimente. Am vorbit cu 8 dintre acestea și 75% ne-a confirmat că platforme actuale de ticketing percep comisioane mari, dar nu oferă multe servicii. 63% au probleme cu raportarea veniturilor. De ce? Pentru că platformele nu au acel serviciu. Și astfel aleg să vândă bilete fizic, deși 86% spun că e un proces mult mai anevoios. Am vorbit și cu tinerii. 60% spun că vor să plătească digital, 68% vor să cunoască oameni noi și 70% vor să petreacă mai mult în urma pandemiei. Astfel, e cel mai bun moment pentru a digitaliza piața evenimentelor și pentru a deveni platforma prin care tinerii ies în oraș. În dreapta puteți vedea cum arată modul în care acum ONG-urile vând bilete și cum acest lucru ar putea arăta prin aplicația Nights. Avem o soluție din două părți, o aplicație web pentru organizatori și una mobilă pentru tineri. Organizatorii au beneficii precum raportarea la DITL, comisioane accesibile, bilete virtuale, iar tinerii au beneficii precum un mediu de socializare, planificarea ieșirilor și petreceri geolocalizate. Cum funcționează? Companiile și ONG-urile intră pe Nights, publică un eveniment care este automat încărcat și în aplicația mobilă și biletele sunt raportate la DITL. Între timp, tinerii intră în aplicație, își cunosc prietenii, selectează câteva activități pe care vor să le facă de seară și persoane, grupuri și evenimente relevante vor fi afișate pe hartă. Dând click pe un eveniment, pot să cumpere direct un bilet sau să creeze un grup de ieșit în oraș. Piața totală adresabilă din România are 1 milion de tineri, elevi și studenți cu vârsta între 14 și 25 de ani. Piața utilă, 500.000, tineri din centre urbane mari și piața pe care o vom atinge în primii 2 ani, 60.000 de tineri din 4 universități pilot. Pentru a intra pe piață, ne vom orienta inițial spre asociații studențești, urmând ca apoi să abordăm și cluburi și puburi și ulterior să devenim lideri pe piața românească. Cum vom face asta? Prin strategia de marketing. Inițial ne vom promova prin baluri de boboci și petreceri studențești, urmând ca apoi să oferim premii și beneficii în aplicație celor care cumpără prin aplicația noastră și, în cele din urmă, propriile petreceri marca Nights. Poate și un festival. Avem un model de business hibrid, atât B2C cât și B2B. Tinerii vor folosi gratuit aplicația noastră și dacă aleg să cumpere un bilet la un eveniment, organizatorii vor plăti un comision din vânzări către noi în funcție de pachetul ales, standard 5%, premium 10%. În competiție avem atât platforme de socializare cât și platforme de ticketing, cum se remarcă Nights, prin faptul că suntem o platformă de socializare dedicată petrecerilor, care are și un marketplace integrat, adică intri și cumperi direct un bilet la petrecere fără să mai pui un link în bio sau să mai intri pe 2-3 site-uri. Până acum am participat la incubatorul Tech Ventures, am creat conceptul aplicației mobile, am demarat platforma web și am primit 8 angajamente verbale din partea ONG-urilor. În Q3 2022 lansăm platforma web complet funcțională, urmând ca apoi să primim, sperăm, o investiție de tip pre-seed,
Până în Q4 2022 vrem să atingem un target de 20 de evenimente studențești pe lună, urmând că apoi în Q2 2023 să-l urcăm la 50 de evenimente, atât publice, atât studențești, cât și private. Până în Q3 2023 sperăm să lansăm și aplicația mobilă. Avem o echipă diversă, în care Denis vine cu experiența organizării de evenimente, Eduard este omul nostru tehnic, Maria se ocupă de branding și marketing și eu vin cu experiența gestionării unei platforme pentru o organizație studențești care au diverse evenimente, cât și cu conexiuni din mediul ONG. Ce căutăm? Mentorat pentru a ne forma noi conexiuni, o strategie cât mai bună pe piață și pentru a ne pregăti de pre-seed. Ce oferim? 2% din Nights. Mulțumesc pentru atenție. Dacă vreți să ne urmăriți, puteți scana codul. Ca să salvăm deja un pas, ai membri în echipă care vor să vină pe scenă? Și pentru Q&A îi invit și pe Denis și Eduard. Ia uite că suntem 3, avem și tricouri. Ia să vedem cine vine cu prima întrebare. Hai să încep eu să vă întreb. De ce vă orientați atât de mult pe studenți? Bănuiesc că sunteți în acel mediu dar probabil că piața este mult mai mare. Și de ce vorbiți atât de ONG-uri? Ca și cum ar fi organizatoare de evenimente. Da. Pentru că noi am început din mediul ONG, am fost lideri ONG și ne-am lovit de problema asta și în plus, cred că succesul unui business sunt clienții repetitivi. ONG-urile studențești fac în fiecare an balul de boboci, la care cred că n-a fost un student care să nu fie la bal de boboci, la un party studențesc. Și zona aceea este foarte ușor accesibilă nouă, pentru că avem conexiuni în mediul acesta. Dacă mergem spre un alt, nu știu, o companie privată, ar putea întreba, ok, de ce să vând prin voi direct, că nu aveți încă un user base, nu aveți vizibilitate. Astfel, scădem costurile de promovare, de intrare pe piață și ulterior ne vom îndrepta spre ei când deja avem cumva un renume. Da, pot să vă întreb ceva? Pe vremea noastră, când se făceau baluri de boboși, nu era cu bilete, erau anul nostru, clasa noastră și așa mai departe. Acum e cu bilete? Credeți-mă că piața de bilete în orașele mari studențești în România este una imensă, în special la partiurile studențești. În București, piața aceasta este una care depășește câteva milioane de lei. Și în prezent, aceste ONG-uri studențești nu au nicio soluție tehnică care să le permite să vândă aceste bilete, deoarece competitorii noștri, pe care i-am prezentat anterior, dau comisioane mult prea mari și nu sunt targetate. Ei de obicei merg înspre firmele care au departamente de fiscalitate, departamente tehnice și care știu deja lucrurile astea. Deci, My Tickets, ia bilet, n-a bilet și așa mai departe, toți vând bilete la petreceri studențești? Nu. Ei nu vând bilete la petreceri studențești, deoarece, în primul rând, comisioanele pe care le percep sunt prea mari, ei nu oferă ajutor și consiliere pe partea de fiscalitate, ceea ce noi facem. Noi automatizăm procesul de declarare a biletelor la DITL. Nu știu dacă știți, acestea au regim fiscal special și ele trebuie declarate la DITL. Cu 12%. Cu 12% nu, da? Haideți să ne păstrăm 30 cu 30 de secunde răspunsul și întrebarea și una de persoană, vă rog. Da, e prima voastră afacere sau ați mai avut vreo afacere până acum? Nu mă deranjează dacă ne spuneți acum că ați mai încercat ceva și poate chiar a și eșuat, nu neapărat că a fost o victorie. Dar dacă ne explicați, dacă cu adevărat a existat ceva eșuat, ce ați învățat ce lecții ați primit atunci? Sigur, înainte de pandemie eu am avut o firmă de organizare de evenimente. Mă mândresc cu evenimentele pe care le-am organizat în Baia Mare. Cel mai mare eveniment pe care le-am organizat a fost cel mai mare party indoor din județul Maramureș. Am avut peste 6.000 de participanți la acel eveniment și am avut un buget de peste 40.000 de euro și am coordonat o echipă de peste 50 de oameni. După ce a venit pandemia, m-am dus la facultate și ne-am ocupat cu alte proiecte, dar am vrut să implementăm împreună ideea aceasta, deoarece, pe lângă problemele cu care eu m-am confruntat în propria mea experiență, când am vrut să vând bilete și pur și simplu n-am putut să o fac într-un spațiu digital, deoarece comisioanele pe care competitorii noștri le percep erau mult prea mari și nu știam de unde să încep, vrem să le oferim studenților și un mediu de socializare. De asemenea, aș mai adăuga faptul că am avut și eu o inițiativă de antreprenoriat social, se numea Opportunity, adică un tool pentru a găsi oportunități educaționale.
era, din nou, într-un mediu ONG, fără potențial revenue. Am învățat cum poți să crezi un brand fără să practic am bani și până într-un punct a fost sustenabil, doar că trebuia să aplicăm pentru finanțări locale sau alte tipuri de granturi. Da, hai să ținem și răspunsul în 30 de secunde. Da, mă întreb dacă oare n-ar fi interesant să nișați puțin oferta, adică să oferiți, de exemplu, bilete la petreceri ad hoc sau la petreceri în general, pentru că altfel concuranți cu Eventim, bilet, adică să vă diferențiați un pic de ei și în același timp cred că denumirea e importantă, adică din moment ce ei se numesc bilete, ceilalți se numesc Eventim și voi ar trebui să vă numiți cumva în care lumea să știe sigur ce găsește acolo și dacă ei oferă bilete la ce există, poate voi ar trebui să oferiți bilete la ceva ce nu există, adică la petreceri ad hoc și atunci să câștigați de la organizator mai mult decât de la bilete, pentru că altfel vă trebuie o bază de date imensă de clienți ca să faceți și bani. Sigur, vreau să se înțeleagă un lucru foarte clar. Nights nu este un marketplace de bilete. Nights este o aplicație de socializare. Faptul că noi oferim bilete și poți să-ți cumperi bilete în cadrul Nights este doar un feature. Și diferențiatorul nostru cel mai mare este faptul că, hai să fim serioși, nimeni nu intră pe ea bilet ca să vadă ce fac prietenii lor sau ca să vadă ce bilete s-au mai cumpărat. Intri pe Facebook Events sau pe Instagram pe ea bilet, stai 20 de secunde să cumperi biletul și ai ieșit. Pe Nights nu o să se întâmple lucrul ăsta. O să-ți organizezi ieșirile cu prieteni, o să faci grupuri împreună cu ei și avem foarte multe features-uri de socializare. Și ce alte business-uri pot ieși de aici? Adică ce alte linii de business? Hai spune că nu e pentru bilete. Sigur, comisionul este primul nostru revenue stream. Vom mai debloca încă unul anume organizarea propriilor noastre evenimente. Aici vin eu cu experiența și știu că cea mai grea parte în organizarea unui eveniment nu este propriu-zis organizarea și logistica, ci marketarea. Și atunci noi dacă o să avem o aplicație de studenți care are, nu știu, 50.000 de useri lunar, noi o să ne fie foarte ușor să organizăm și să promovăm evenimente marca Nights și de acolo o să vină banii propriu-zis sau o parte mare din profit. Și de asemenea ne putem direcționa mai încolo și către evenimente sportive sau ce înseamnă eveniment. Adică noi de acum dorim să ne nișăm pe partea asta, dar limita e cerul. Băieți, pe mine m-ați impresionat pe plus, adică. E de bine. Și mi se pare că sunteți smart, așa dați răspunsuri on the spot. Întrebarea mea este, ca să fii cu adevărat o platformă puternică, adică să atragi clienții, să zic userii, trebuie să ai principalii generatori de party-uri din zona respectivă. Cum îi convingi pe ei să vină pe platforma ta, pentru că ei sunt și generatorii voștri de revenue? Sigur. Adică de ce unul care e full tot timpul ar vrea el să vină să-ți dea ție vreun comision când el e full oricum? Vreau să înțelegeți exact unde targetăm noi. Noi nu mergem înspre patronii de cluburi și puburi. Există niște organizatori de evenimente pe care noi îi numim intermediarul. Să dau un exemplu, spre exemplu Symposium Events. Acești oameni nu au niciun club propriu-zis. Ei sunt o echipă de oameni care organizează pentru ONG-uri evenimente. Ei iau un club în chirie sau merg la o înțelegere cu proprietarul și după ei promovează evenimentul. Și sunt foarte multe firme de genul acesta. Deci noi pe ei vrem să-i atragem. Evenimente random, diferite de brandul respectiv. Exact, dar, spre exemplu, o altă firmă de organizări de evenimente, spre exemplu, într-un club din București, în fiecare vineri organizează un eveniment marca lor și ei, spre exemplu, ar putea veni pe Nights. Bun, mulțumim. Concluzia e că eu aș accepta oferta voastră, mai ales că ați pus pe Booktes acolo și m-am ocupat de ei și nu sunt ineficienți, vând în Emiratele Arabe acum și vând B2B și B2Government. Deci e bine. Și o rând de aplauze, avem un mentor. Da, și eu vrut să mentorez lucrul ăsta. Și eu aș fi vrut să... Chiar e interesant ce se întâmplă. Da, am întrebat și de celelalte linii de business. Da. Și avem doi mentori, aplauze! Felicitări, băieți! Mulțumim mult de tot! Mulțumim și noi!